Bună ziua, dragi prieteni! Numele meu este George Mardare, sunt reprezentantul firmei Pompe de Căldură ASG și în cele ce urmează intenționez să vă prezint un tutorial referitor la evaluarea parametrilor care determină coeficientul de performanță al pompelor de căldură. În scopul analizării coeficientului de performanță al pompelor de căldură am figurat în acest slide cea mai simplă schemă de funcționare a unei pompe de căldură. Elementele componente ale acestei scheme sunt poziția 1, condensatorul, poziția 2, ventilul de laminare sau de detentă, poziția 3, vaporizatorul pompei de căldură și poziția 4, compresorul pompei de căldură. În condensatorul pompei de căldură, freonul aflat la temperatură înaltă își schimbă starea de agregare din fază de vapor în fază lichidă, cedând energia termică absorbită de la sursa rece către agentul termic de încălzire a imobilului. Temperatura la care are loc această schimbare de fază în cadrul condensatorului se numește temperatură de condensare și reprezintă primul parametru important de funcționare a pompei de căldură. În continuare, freonul, parcurgând condensatorul, suferă un proces suplimentar de răcire, astfel încât la ieșirea din condensator, temperatura acestuia este mai mică decât temperatura de condensare. Diferența de temperatură între temperatura de condensare și temperatura cu care freonul părăsește condensatorul se numește temperatură de subrăcire, se notează cu delta SC. În continuare, freonul ajunge la ventilul de expansiune, unde, datorită unei secțiuni de trecere foarte mici, începe destinderea acestuia, destindere care are loc în integralitatea ei în cadrul vaporizatorului. Temperatura la care se realizează această vaporizare a freonului, numindu-se temperatură de vaporizare, se notează cu TE. În cadrul vaporizatorului, freonul atinge o temperatură la vaporizare de circa minus 40-45 de grade Celsius, temperatură care îi permite să absorbe energia termică de la sursa rece. Menționez că atât condensatorul cât și vaporizatorul sunt în esență două schimbătoare de căldură. Parcurgând vaporizatorul, freonul suferă un proces suplimentar de încălzire pe baza energiei termice absorbite de la sursa rece, astfel încât la ieșirea din vaporizator, temperatura acestuia este mai mare decât temperatura de vaporizare. Diferența de temperatură între temperatura de vaporizare și temperatura cu care freonul părăsește vaporizatorul se numește temperatură de supraîncălzire în vaporizator, se notează cu delta TSH. În consecință, putem spune că principalii parametri care condiționează performanța pompei de căldură sunt temperatura de condensare și temperatura de vaporizare. Celelalte două temperaturi, respectiv temperatura de subrăcire în condensator și temperatura de supraîncălzire în vaporizator, joacă rolul, aș putea spune, de parametri de reglaj fin, în sensul că favorizează performanța pompei de căldură atunci când valorile acestora sunt corespunzătoare. Și când spun că sunt corespunzătoare, mă refer la faptul că subrăcirea în condensator are de obicei valori cuprinse între 2 și 8 grade Celsius și favorizează creșterea performanței pompei de căldură, pe când supraîncălzirea în vaporizator are valori de 2-6 grade Celsius. În cadrul acestor limite, supraîncălzirea este favorabilă deoarece elimină așa numitele lovituri de berbec care au loc în compresor, dar peste aceste valori, supraîncălzirea în vaporizator devine negativă, deoarece duce la încălzirea freonului, care generează o ungere deficitară și chiar copsificarea uleiului de ungere a compresorului, cu efecte negative asupra funcționării acesteia. În scopul analizării coeficientului de performanță al pompelor de căldură, am prezentat în acest slide, în partea stângă, diagrama ciclului Carnot inversat, diagrama simplificată, unde am notat pe verticală temperaturile, iar pe orizontală entropia. T-ul reprezintă temperatura sursei reci, T reprezintă temperatura agentului termic de încălzire a imobilului. Prin intersecția acestor drepte, observăm că în diagramă s-au format două suprafețe.
Suprafața A reprezintă energia termică absorbită de la sursa rece. Suprafața B reprezintă energia termică generată de electrocompresorul pompei de căldură pe baza absorpției de energie electrică. Suprafața A plus B reprezintă energia termică totală pe care pompa de căldură o cedează agentului termic de încălzire a imobilului. Pentru ca performanța pompei de căldură să fie maximă, este necesar ca suprafața A să fie cât mai mare posibilă. Suprafața A se vede că este cu atât mai mare cu cât T-ul este mai mare, respectiv energia termică absorbită de la sursa rece este cu atât mai mare cu cât temperatura sursei rece este mai mare, dar pentru o funcționare cu o performanță superioară a sistemului, ar trebui ca suprafața B, care reprezintă energia termică generată de compresorul pompei de căldură prin funcționarea acestuia pe baza energiei electrice absorbite de la rețea, să fie cât mai mică, deoarece performanța întregului sistem este cu atât mai bună cu cât energia electrică absorbită de la rețea este mai mică. În consecință, am putea formula cele două condiții care asigură o funcționare performantă a pompei de căldură. Și astfel, prima condiție ar putea fi enunțată astfel. O pompă de căldură dezvoltă o performanță maximă atunci când temperatura sursei reci este maximă. În consecință, în această condiție, suprafața A, respectiv energia termică absorbită de la sursa rece, este maximă posibilă, desigur. Iar condiția B ar putea fi enunțată astfel: o pompă de căldură dezvoltă o performanță maximă atunci când diferența de temperatură între temperatura agentului de încălzire a imobilului și temperatura sursei reci este cât mai mică. Aceasta va genera o suprafață B cât mai mică posibil, deci întregul sistem va funcționa cu un consum de energie electrică minim. În consecință, putem spune că performanța pompei de căldură este condiționată de cele două temperaturi, respectiv temperatura sursei reci și temperatura agentului termic de încălzire a imobilului. Cu cât temperatura sursei reci este mai mare, cu atât performanța pompei de căldură este mai mare, și cu cât suprafața B este mai mică, respectiv temperatura sursei reci este mai apropiată de temperatura imobilului, de temperatura agentului termic, cu atât performanța pompei de căldură este mai mare, deoarece suprafața B, care reprezintă energia termică generată de electrocompresor pe baza consumului de energie electrică, este mai mică. O mențiune: atunci când temperatura sursei reci este variabilă, și performanța pompei de căldură devine variabilă direct proporțional cu variația sursei reci, temperaturii sursei reci. În concluzie, dacă pompele de căldură sunt utilizate preponderent pentru încălzirea imobilelor, să studiem care ar fi performanța unei pompe de căldură din punctul de vedere al primei condiții, respectiv al temperaturii sursei reci, pe durata iernii, când presupunem temperatura exterioară este de minus 18 grade. Să vedem ce temperatură are sursa rece disponibile pentru diferite tipuri de pompe de căldură. Pompa de căldură aer-apă are drept sursă rece aerul exterior. Am presupus că temperatura exterioară este minus 18 grade Celsius. În consecință, temperatura sursei reci este de minus 18 grade Celsius. Această temperatură este variabilă, în sensul că variază de la zi la noapte sau chiar de la oră la oră. În cazul pompei de căldură apă-apă cu colector orizontal, care dispune de un colector amplasat în șanțuri săpate în sol, cu o adâncime cuprinsă între 1 și 2,5 metri. Temperatura în sol la acea adâncime, când afară sunt 18 grade, este în jur de plus 2 grade Celsius. Deci sursa rece în această situație are temperatura de plus 2 grade Celsius, variația temperaturii în sol fiind în funcție de temperatura mediului exterior, deci putem spune că sursa rece
este variabilă din punct de vedere al temperaturii. Și în sfârșit, pompa de căldură apă-apă cu colector vertical, amplasat deci în baterii de foraje, și pompa de căldură apă-apă în circuit deschis, beneficiază de o sursă rece, având temperatura de plus 15, respectiv plus 13 grade Celsius, pe toată durata anului, indiferent de anotimp, deci și când afară sunt minus 18 grade Celsius, această sursă rece având temperatura constantă în ambele cazuri. În consecință, ca și concluzie, putem spune că temperatura sursei reci la pompă de căldură aer-apă, când afară sunt minus 18 grade, o reprezintă valoarea de minus 18 grade. La aceeași temperatură exterioară, pompa de căldură apă-apă cu colector orizontal are o sursă rece a cărei temperatură este de plus 2 grade Celsius. În ambele situații, temperatura sursei rece este variabilă dependentă de temperatura mediului exterior, pe când la pompele de căldură apă-apă cu colector vertical și pompa de căldură apă-apă cu circuit deschis, temperatura sursei reci este cuprinsă între 13 și 15 grade Celsius, această temperatură fiind constantă pe toată durata anului, indiferent de temperatura exterioară. Pentru a analiza performanța pompelor de căldură din punctul de vedere al celei de-a doua condiție, respectiv temperatura sursei reci să fie cât mai apropiată de temperatura agentului termic, constatăm că situația cea mai favorabilă o reprezintă cazul în care imobilul la care se montează pompa de căldură dispune de un sistem de încălzire în pardoseală, sistem care necesită o temperatură agentului termic de circa 33-38 de grade Celsius, caz în care, desigur, temperatura agentului termic este foarte apropiată de temperatura sursei reci. Un caz mai puțin favorabil îl reprezintă cazul în care imobilul este dotat cu ventiloconvectoare, la care temperatura agentului termic trebuie reglată undeva în jurul valorii de 45 de grade. Și soluția cea mai dezavantajoasă, desigur, o reprezintă cazul în care imobilul este încălzit cu calorifere, situație în care temperatura agentului termic trebuie setată undeva la 50 de grade Celsius, poate chiar 55 de grade Celsius, situație în care diferența de temperatură între temperatura sursei reci și temperatura agentului de încălzire este cea mai mare din cele trei cazuri expuse. Faptul că performanțele pompelor de căldură sunt condiționate strict de cele două temperaturi, respectiv temperatura sursei reci și temperatura agentului de încălzire, este standardizat prin standardul european 14511, standard care este obligatoriu pentru țările europene. Și am menționat în acest slide toate țările care sunt obligate să respecte acest standard, printre care face parte și România. Și ca exemplu pot menționa firma germană Dimplex, firmă care produce unele dintre cele mai performante pompe de căldură și care își prezintă parametrii de funcționare pompe de căldură în modul următor. W10, W50 egal cu 380. Deci puterea livrată, heat output, și coeficientul de performanță, în cazul în care W10 reprezintă temperatura sursei reci, care este de 10 grade Celsius, W50 reprezintă temperatura agentului termic. Această notație heat output W10-W50 egal cu 380 înseamnă că pompa de căldură, în cazul de față, pompa de căldură apă-apă în circuit deschis, dezvoltă un coeficient de performanță de 3,8 în cazul în care temperatura sursei reci este de 10 grade, iar temperatura agentului termic de 50 de grade. Aceeași pompă de căldură, alimentată la aceeași sursă rece, deci W10, dar care participă la prepararea unui agent termic cu temperatura de 35 de grade Celsius, are un coeficient de performanță de 5,2, ceea ce înseamnă că aceeași pompă de căldură, dacă este conectată la un imobil care
are sistem de încălzire în pardoseală, de exemplu, și necesită o temperatură a agentului termic de 35 de grade Celsius, dezvoltă un coeficient de performanță de 5,2. Față de situația anterioară, în care coeficientul de performanță era 3, dacă agentul termic trebuia preparat la 50 de grade Celsius, corespunzător situației în care imobilul ar fi fost dotat cu calorifere. Iată deci că aceeași pompă de căldură dezvoltă coeficienți de performanță diferiți, chiar cu mai mult de o treime, în funcție de temperatura agentului termic pentru încălzirea imobilului. În cazul în care sunt calorifere, performanța e 3,8, în cazul în care imobilul are încălzire în pardoseală, performanța este 5,2. Acesta este modul în care, conform standardului amintit, fiecare producător de pompă de căldură trebuie să-și prezinte produsul, adică trebuie să prezinte ce performanță are produsul pentru temperatura sursei reci și temperatura agentului termic de încălzire a imobilului. Și, așa cum am spus la început, voi încerca să răspund în final la o întrebare care mi-a fost adresată de foarte mulți beneficiari de pompe de căldură, care spuneau că sunt contrariați de faptul că la cumpărare li s-a prezentat că pompa de căldură are un anumit coeficient de performanță, de obicei destul de mare, dar consumul de energie electrică nu prea justifică acest coeficient de performanță, în sensul că acest consum de energie electrică este mare și conduce la cheltuieli foarte mari de încălzire. Rezolvarea acestei situații este extrem de simplă, în sensul că se montează un contor de energie electrică în amontele tabloului de comandă al pompei de căldură, contor de energie electrică cu scopul de a măsura energia electrică consumată de pompa de căldură atât instant cât și cumulat, și un contor de energie termică, poate fi chiar Zener. Sunt foarte multe tipuri de contoare de energie termică, Sensor Star, Kamstrup, Multidata și așa mai departe. Deci spuneam un contor de energie termică pe turul și returul pompei de căldură. În acest fel vom putea împărți puterea termică măsurată de contorul de energie electrică la puterea electrică măsurată de contorul de energie electrică și obținem direct valoarea coeficientului de performanță al pompei de căldură. Dacă facem aceste măsurători instant, adică presupunem că ne uităm la contorul de energie termică și ne arată că, de exemplu, pompa de căldură livrează 4 kW de energie termică. Ne uităm tot instant la contorul de energie electrică și vedem că ne arată că pompa de căldură consumă 1 kW energie electrică. Automat, coeficientul de performanță instant, în timp real, este 4 supra 1, deci 4. Deci pompa de căldură dezvoltă un coeficient de performanță de 4. Putem face același lucru pentru o anumită perioadă, în sensul că aceste contoare arată energia și cumulat, adică putem vedea care este puterea termică produsă de pompa de căldură, de exemplu, pe durata unei luni sau unei săptămâni și care este energia electrică consumată de pompa de căldură pe aceeași perioadă. Împărțim puterea termică pe o săptămână, de exemplu, la puterea electrică măsurată în cadrul aceleași săptămâni, obținem coeficientul de performanță al pompei de căldură mediu pe săptămâna respectivă. Și în felul acesta putem vedea dacă ceea ce ni s-a spus atunci când am cumpărat pompa de căldură se și demonstrează a fi real. Dragi prieteni, acesta a fost cel de-al doilea tutorial. Vă mulțumesc cu mult respect pentru atenție și vă invit să vizionați următorul tutorial în care voi prezenta cum se determină valorile de performanță ale unei pompe de căldură.